Noi facem revizia în casa veche pe care am cumpărat-o astă iarnă și vreau să vă arăt ce avem noi aici. Eu ador să găsesc astfel de chestii. Uitați-vă asta pe exterior, cât e de frumoasă. Cusută manuală asta e. E socă, spuneau înainte. Pregătește-te, babi! Asta e lux. Lux. Da. Dacă de-am să vechi, gata, cu acul de șală, îndrădat. Pogrevală. Opa. E... Deci, mă, că asta e cu timpul și e mai bogăție. Cusută manual. Doi cuși. Doi cuși? Doi cuși. Ia să arătăm asta. Mai de aproape, uitați-vă asta. Cât e de frumușită. Cusut manual, o să spălăm.